Salutare! Acesta este primul meu video de pe acest canal și azi o să vă prezint sau o să vă învăț cum să descărcați muzică de pe YouTube. În primul rând intrăm pe YouTube. Scriem piesa așa. Așa, dăm aici la unde se dați share și dați copy link și intrăm pe Google și scriem YouTube, așa, dăm aici. Ok, deci de obicei aici este un link și dacă o să fie linkul acela aici când intrați, îl ștergeți și copiați linkul de la piesa pe care doriți să o descărcați. Dați paste, dați convert video și download. Și piesa s-a descărcat. Vedeți, s-a descărcat și